Frumos, Metaur. Ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna martie. Să vedem care sunt mesajele pentru voi. Mesaje în plus, da? Mesaje bonus. Ok, și că ne oprim acum. Rezistențe, da, ok, aici avem primul mesaj care, hai să spunem așa, că ne arată destul de mult imaginea din punct de vedere astrologic al Taurului. Taurul are foarte multă rezistență, da? E foarte rezistent. Echilibru, ok. Și dezlipire, aici avem turnul. E vorba despre o certă eliberare sau e vorba de a vedea ceva ce tu trebuie să eliberezi și în care, deci trebuie să te detașezi de ceva care nu îți aduce, nu știu dacă e vorba despre pace interioară sau liniște, dar nu ți aduce un echilibru, că e vorba despre un echilibru interior, că e vorba despre un echilibru în exteriorul tău, în viața ta, nu are importanță, pentru fiecare poate să fie diferit. La ce reziști atât de tare? Sau întreabă-te mai bine de ce continui să reziști într-o anumită situație sau eveniment, circumstanță, sau în preajma unor persoane care, uite, aici avem această imagine a acestui adolescent în care măsași cu tasul stă cu gura pe el și cine știe cel bodogăne acolo, că sunt destul de, au fețele destul de, hai să le numim, violente, da? În ce situații de genul ăsta te regăsești? Nu contează cine sunt persoanele, că pentru unii poate să fie șeful, pentru alții poate să fie partenerul de viață, pentru altul poate să fie părinții, pentru altul poate să fie vecinul, habar n-am, un prieten, da? În ce situații din viața ta ești înconjurat de anumite circumstanțe de genul ăsta în care nu te simți confortabil, însă tu reziști? Și mai ales că reziști, deci nu doar că reziști, îți provoacă un dezechilibru interior, exterior, cum am zis, nu contează. Este momentul să începi să vezi. Avem aici imaginea turnului, trebuie să pui lupa sau becul, aprinde becul acolo, trezește-te și fă ceva, eliberează, pentru că aici este vorba despre a te detașa de acele lucruri, persoane și așa mai departe, da? Care tu te încăpățânezi să rămâi în preajma lor, nu știu de ce, care e motivul, tu știi. Avem autovalorare, ca și cum tu unde ești în această poveste? Unde ești tu? Care e rolul tău în acest grup? Dacă ești un adolescent, oricum n-ai cum să vezi aceste etalări, pentru că, da, eu am setările puse ca să nu vadă copiii mai mici, de 18 ani mă refer. Însă aici vorba despre care sunt, dacă ai peste 18 ani, care e rolul tău, unde ești tu în această poveste în care unii te bodogăne și tu reziști, că ești rezistent, tu ești puternic așa. Unde e iubirea de sine? Unde ești tu în viața ta? Unde ești tu în această poveste? De ce îi lași pe alții să te dezechilibreze sau să-ți dezechilibreze bunăstarea interioară și nu te detașezi de ei? Aceste rezistențe, atenție, pentru alții dintre voi, nu neapărat că sunt exterioare, pot fi interioare. Eu stau cu gura pe mine, pentru că toți facem asta la un moment dat, stăm și ne podogănim, da? Și ne spunem nouă lucruri urâte despre noi. Până când o să mai faci asta, pentru că asta nu înseamnă respect de sine, iubire de sine, nici valorare, nici nimic și tu ești autorul valorilor în această viață ca arhetip zodiacal, da? Unde vrei să ajungi sau până unde vrei să ajungi în ceea ce te privește, dacă ești cel care te bodogăni toată ziua, nu ești bun la nimic, n-ai făcut aia, ai zis că faci și nu ai făcut, ești găras, ești urât, ești, nu știu, habar n-am, puncte, ce le zicem. Până unde vrei să ajungi
Sau unde crezi că poți să ajungi continuând în aceste eforturi imense pe care le faci să rămâi așa pe linia de plutire. După ce-ți spui ce-ți spui. Este momentul să te eliberezi de acele bodogăneli interioare. Pentru alții dintre voi poate să fie vorba despre inclusiv invers. Tu ești ăla care stai cu gura pe alte persoane și faci. Aici vorbim despre poate multe certuri pentru unii dintre voi. Intrați în conflicte cu oricine, da? Oricine care, pentru că rezistența este și încăpățânare, da? Ajungem să fim atât de încăpățânați și să o ținem pe noi, pe a noastră, încât ajungem să provocăm foarte multe dezechilibre în viața noastră în legătură cu ceilalți, da? Există pericole aici. Această atitudine este periculoasă. În această fotografie avem, se văd aripile, sau nu știu cum se zice în românește, da? Aletas se zice aici în spaniolă, de la acești rechini. Se vede, pericolul există. Da? Și aici e ca și cum când ai de gând să vezi cât de mult dezechilibru provoci sau cât de mult pui în pericol sau provoci situații periculoase sau ceva de genul. Aici vorbim despre hai să învățăm cu toții să trăim într-un ambient sănătos. Autovalorarea înseamnă a mă iubi și a lăsa pe celălalt să mă iubească, da? Și a-l iubi, bineînțeles. Deci aici vorbim despre echilibru. Ce înseamnă și reciprocitate. Când mă încăpățânez și văd că din încăpățânarea mea nu iese decât această imagine de pericol sau dezastru, turnul poate însemna dezastru, distrugere, da? E momentul să încep să văd ce se întâmplă cu mine, pentru că tot ceea ce este rezistență și încăpățânare este despre mine, nu e despre cel de lângă mine. Avem 5 de spade. Uite, vezi exact ceea ce spuneam aici. Poate această etalare deja încearcă mesajele să se concentreze pe ceva anume. 5 de spade e cartea conflictelor, cartea luptelor, cartea certurilor, da? Și mesajul este următorul. Nu poți avea dreptate mereu, dragă Taur. Nu poți avea dreptate nici dacă te bodogănești pe tine. Atenție, trebuie să începi să ieși din aceste lupte interioare sau lupte cu propria persoană. Începe să conștientizezi că indiferent cât de mult sau de încăpățânat ești sau de rezistent în să-i lași pe alții să te invadeze, trebuie să vezi că luptele, e ca și cum fiecare cu luptele lui, însă nu pot să trăim, nu putem niciunul dintre noi sau nu putem în comunitate să trăim în conflicte. Nu putem avea dreptate mereu. Nici eu nu pot avea dreptate întotdeauna, nici tu, nici celălalt nu poate avea dreptate întotdeauna. Trebuie să existe echilibru. Da. 5 de bâte, un alt card care ne arată un soi de dezechilibru, de conflict. O bună comuniune permite fiecăruia dintre noi să aibă un cuvânt de spus. Dacă e vorba despre încăpățânare, pentru că 5 de bâte pentru mine, adesea spun că este cartea certurilor tâmpite. A celor care eu o țin pe mea, tu o ții pe ta, nu ajungem nicăieri atâta timp cât tragem fiecare pe terenul lui, să zicem așa, sau înspre terenul lui, da? Așadar, o bună comuniune permite fiecăruia dintre noi să aibă un cuvânt de spus. Învățați să vă dați voie să aveți o comunicare sănătoasă. Eu, dacă am ceva de spus, tu trebuie să-mi dai voie să spun părerea mea.
Tu dacă ai ceva de spus, eu trebuie să-ți dau voie, trebuie, atenție, deci aici nu mai vorbim că ar trebui, trebuie neapărat pentru că altfel nu ieșim din conflicte în vecii vecinilor. Să ne dăm voie să ne spunem părerea, că sunt sau nu de acord sau că ești sau nu de acord cu părerea mea. Asta deja nu trebuie să creeze niciun fel de tensiune între noi, nu trebuie să creeze o luptă de să vedem care dintre noi are dreptate. Mergem până în pânzele albe, domne, să vedem, să ne descurce avocații și să ne descurce alte persoane trezite care să ne spună, băi, dacă continuați să o țineți așa, n-are dreptate nimeni, nu faceți decât să continuați să existe foarte multă tensiune și foarte multă oală sub presiune aici, da, cu turnul și foarte multe dezechilibre, așa că este despre a vedea. Din ce observ aici, această etalare vorbește, este momentul să vedeți, să vă treziți cu toții care este motivul pentru care o țineți pe a voastră într-o anumită situație sau intrați în lupte de n-aș spune că sunt lupte de orgoliu, sunt lupte interioare. Intrați în lupte interioare de nu, eu asta gândesc și la revedere, nu există niciun soi de flexibilitate. Nu neapărat că sunt certuri, da? Că nu în viața fiecăruia dintre noi avem certuri. E doar acea capacitate de rezistență despre care vorbeam a taurului, da? Cavalerul de bâte. Uneori trebuie să fii dispus să încalci puțin regulile. Ei, ce tare e mesajul ăsta. Să încalci regulile. Care reguli, dragă tauri? Acele reguli care te mențin așa. Ori că ești încăpățânat, ori că ești foarte rezistent, ori că ești foarte certăreț cu tine, ori că ești foarte certăreț cu ceilalți, ori că o ții pe ta, ori că îi lași pe ceilalți să te provoace. Deci aici e vorba despre încalcă regulile, acele reguli pe care le ai. Mie vine să spun, în primul rând, pentru unii dintre voi cred că ați încălcat regula numărul 1, aia de a te valora. Nu ai pus preț pe tine sau ai pus prea mare preț pe tine, dar nu văd ego aici, nu cred că e despre asta. E vorba despre care sunt valorile tale până la urmă, pentru că aici spune autovalorare, dar ca noi să ajungem să știm care e prețul nostru corect, în primul rând trebuie să avem anumite, hai să le numim, nu știu, standarde, să zicem așa. Hai să dau un exemplu, că nu vine alt cuvânt în cap. Dacă eu consider că sunt o persoană valoroasă, da? Știu acele standarde despre care vorbeam, știu că nu am cum să trec peste anumite, nu știu, acele standarde. Eu consider că sunt valoroasă pentru că puncte, fiecare dintre noi trebuie să știm cum am ajuns la concluzia că suntem valoroși, da? Ce avem bun, ce avem mai puțin bun și putem să rectificăm, acele calități, defecte sau, hai să spunem așa, acea iubire de sine, dacă vrei, da? Însă, în momentul în care eu ajung la acea concluzie că sunt valoroasă și știu care este prețul meu corect, da? Automat în noi, că suntem oameni care funcționăm mental, emoțional și fizic, da? Automat este imposibil ca o persoană care într-adevăr este sănătoasă cu capul sau echilibrată, știe foarte bine că așa cum el
are o valoare sau e valoros și celălalt are valoare în felul lui, da? Fiecare cu valoarea lui, mă refer, care sunt acea listă pe care tu o vezi în interiorul tău, că sunt bune, că sunt rele și știi că trebuie să le rectifici, care pe tine te face să ai niște reguli după care te ghidezi, pentru că aici despre asta vorbim, da? Cavalerul de bâte e ăsta care vine cu mesajul, uneori trebuie să fii dispus să încalci puțin regulile. Dacă eu am aceste standarde și zic, băi, eu nu pot să trec peste, exemplu, în relație, eu dacă nu există respect în primul rând, dacă nu există comunicare sănătoasă, ascultare, da? Vorbim despre nu a vorbi, ci despre a comunica cu adevărat. Ascult, aud și comunic la rândul meu. Îl ascult și comunic la rândul meu cu celălalt. Când eu am aceste standarde peste care nu aș trece sub nicio formă, nu am ce rezistențe să am. Nu am ce să mă țină lângă o persoană care îmi încalcă acel model pe care eu îl valorez, da? La mine, că de-aia știu care e prețul meu corect. Când vedem că aici există rezistență, dezechilibru, 5 de spade, 5 de bâte, conflicte și așa mai departe, aici este clar că pentru unii dintre voi s-au încălcat regulile autovalorării. Tu ți-ai încălcat regulile și aici este vorba despre a-ți reîncălca propriile reguli care te-au adus, pe care prima oară le-ai încălcat și nu te-ai mai valorat și ai lăsat, da? Ai lăsat ca viața să-ți aducă conflicte interioare, păreri urâte despre tine, cum am zis în prima variantă, conflicte cu ceilalți, căpoșenie ca să o ții pe a ta, habar n-am. Dar aici vorba despre încalcă din nou regulile, îmi vine să zic, și revină la centrul tău echilibrat, care să pornească de la iubire de sine sau de la valoare. Dar nu uita că aici vorbim despre un echilibru. Echilibru înseamnă reciprocitate, trebuie să văd și în celălalt că dacă el vrea să trăiască în rezistențele lui, în conflictele lui interioare, în scandalurile lui și așa mai departe, eu mă detașez, da? Mă iau și plec, renunț, ies din poveste. Așa că încalcă regulile și ieși din orice conflict pe care ori alții îl provoacă în tine, ori tu constant ți-l provoci. Tu știi, sau mă rog, fiecare dintre noi știm, așa că eu nu mai am ce exemple să mai dau, că s-a înțeles. Avem la capătul cărților 4 de monede. Răsfață-te cu ceva strălucitor din când în când. Poftim. 4 de monede știm că este cartea zgârcitului. Probabil că de-aia și mesajul ăsta, răsfață-te cu ceva strălucitor, nu neapărat du-te și azi ceva cu sclipici, nu, dar ceva care pe sufletul tău așa, pe care tu ți-l dorești. Din când în când, nu mai fi așa dezgârcit. Sau, aș spune, mai gândește-te și la tine din când în când. Da, foarte tare. Hai să vedem cu iubirea care e treaba, care sunt mesajele pentru voi în această perioadă. Mai amestecăm un pic, că nu e acolo mesajul. Ok, uite un oru să iasă. Avem sare și piper. Ce zici de asta? Flirt, da, poftim. Iartă și învață. Dragă Taur, nu pot să zic altceva. Avem atracție la capătul cărților. Pentru cei care aveți o relație, ce se întâmplă în relația voastră, dragii mei? Cât de multe lupte avem aici, cât de multe certuri aveți, cât de mult
cât de mult dezechilibru și multă oală sub presiune sau presiune acumulată în relația voastră. Ce se întâmplă? Ce reguli s-au încălcat? Poate că pentru unii dintre voi s-au încălcat anumite reguli matrimoniale. Ori, nu aș spune neapărat că vorbim despre o despărțire aici sau că v-ați despărțit. Unii dintre voi poate, da, poate, nu știu, 2% dintre cei care mă ascultați. Poate că aici vorbim despre unii dintre voi care, într-adevăr, aici cu turnul au existat anumite chestii care v-au dus la o separare. Nu aș spune divorț, deocamdată nu văd justiția. Însă, poate unii dintre voi sunteți separați de ceva vreme. Pentru că s-au încălcat niște reguli matrimoniale. Ce înseamnă? Ori a existat foarte multă toxicitate cu atât de multă ceartă, ori a existat, nu știu, poate prea multă libertate, dar mai repede libertinaj, aș spune, aici cu turnul, da, pentru că turnul este cartea lui Uranus. Uranus poate să aducă dezechilibre de genul ăsta, aduce noutăți, nu știu, curiozități din punct de vedere al libertății în relații. Putem să vorbim despre aceste reguli încălcate. Acum, în afară de acest aspect, da, când a fost ultima oară când voi în relația voastră ați avut parte de sare și piper sau, da, aici vorba despre echilibru, deci aici atenție că relația este despre două persoane, nu e despre una singură. Când a fost ultima oară când în relația voastră au existat sare și piper sau ați pus sare și piper, când ați flirteat, da? Că nu știu dacă e corect. În fine, mi se amestecă limbile, știți? Între voi, între tine și partener, bineînțeles, partenerul tău de viață, nu altul. Când a dispărut, de fapt, când a dispărut această atracție dintre voi doi, dacă a existat vreodată, dacă n-a existat, aici vorbim despre relații toxice, nu mă bag, aici nu vorbim despre asta. Ideea este că ultimul mesaj, să spunem așa, este iartă și învață. Ce pot să înțeleg eu din acest iartă și învață? Înțeleg că în momentul în care o relație nu este alimentată cu acea sare și piper, în care nu mai flirtăm în niciun fel pentru că chipurile suntem într-o relație stabilă sau suntem căsătoriți, e ca și cum gata, ne-am pus pirostrile, te-am cucerit, te am la dispoziția mea, nu mai am altceva de făcut, am încheiat contractul de căsătorie și ce să vezi, nu mai avem altceva de făcut. Când credem că dacă am intrat într-o relație, într-o căsnicie, nu mai avem altceva de făcut, că suntem asigurați prin acea semnătură pe care am dat-o la notar, e bine, mare problemă la notar, nu, la unde era, la primărie, da, acolo semnezi contractul de căsătorie. Când nu mai venim cu nimic în relația noastră, atracția dispare, începem fiecare dintre noi ori să nu ne mai valorăm pe noi sau să nu-l mai valorăm pe celălalt, nu mai valorăm ce avem, ce am reușit să construim pe o anumită perioadă de timp, ajungem la certuri, la spart oalele în cap, la tot felul de tâmpenii din astea, la certuri tâmpite, o ținem pe a noastră, fiecare dintre noi este încăpoși, încălcăm toate regulile posibile și ajungem unde? La despărțire sau la echilibru. Ei bine, iertați și învățați. Ce ați învățat? Nu, acum eu nu zic învățați. Întreb, ați învățat ceva din tot ceea ce s-a întâmplat în relația voastră? Ce ați învățat? Pentru că e aici putem să continuăm, pentru că ceea ce se vede e că nu s-a învățat.
Nu vorbim despre iartă și învață, gen îl iert pe celălalt pentru că m-a înșelat sau celălalt mă iartă pentru că l-am înșelat și gata, asta este, ștergem cu buretele, la noi se zice foarte ușor acest cuvânt, ștergem cu buretele și o luăm de la zero cu relația noastră, cu căsnicia noastră, dar ce să vezi, n-am învățat nimic, domne, că relația asta de fapt se bazează pe a pune sare și piper, a rămâne într-un, nu zic în fiecare zi bot în bot să flirtăm așa ca îndrăgostiții, dar trebuie să avem grijă unul de celălalt pentru ca această relație să se mențină activă. Dacă nu, moare, da? Așa că ați învățat că trebuie să puneți sare și piper, ați învățat că trebuie să fiți unul pentru celălalt în această relație, ați învățat că dacă nu vă valorați nici pe voi și nici pe celălalt, atracția se duce, dispare. Cam asta e. Nu e neapărat că e vorba să te împaci cu persoana de lângă tine, dacă vine cu persoana de lângă tine, cu cei despre care vorbeam că sunteți separați. Depinde, eu insist. Aici 5 de spade, 5 de băte, rezistență, dezechilibru, turnul, nu pare că a fost o relație sănătoasă. Dacă nu este un partener care merită să-i dai o a doua șansă, eu aici nu zic împacă-te și iartă. Nu. Depinde de cazul fiecăruia. Pentru cei singuri, care sunt rezistențele voastre emoționale, dragii mei? Pentru că aici, dacă, atenție, unii dintre voi sunteți despărțiți, adică divorțați, da? Cei care sunteți singuri în momentul de față sunteți divorțați sau ați ieșit dintr-o relație, ați avut, o relație de lungă durată. Care sunt rezistențele voastre cu care ați rămas în interiorul vostru de aveți atât de multe lupte interioare încât nu vă mai dați voie să flirtați cu nimeni? Aici avem un cavaler de bâte, ăsta e cuceritor, ăsta iese la vânătoare, domne, da? Da, nu vorbim, mă duc la vânătoare ca să vânez căprioara, o bag în pat și după aia, nu, aici e despre cei care într-adevăr își doresc relații serioase, de ăștia care azi zic ceva și mâine altceva, că sunt și tauri de genul ăsta, stați liniștiți că nu înseamnă că taurul este sfânt, pentru că toți le avem pe ale noastre, nu suntem doar tauri, da? Așa că, ce din tine te face să stai într-un conflict constant care nu te lasă să ai încredere în tine și să te valorezi ca persoană, ca și cum tu nu mai ai loc pe piața asta, domne. Tu nu mai poți să te duci să cucerești, tu nu vei mai găsi niciodată pe nimeni. Ce conflicte ai în legătură cu sarea și piperul? Nu pot sau nu știu să flirtez, nu știu să cuceresc, nu știu să fiu atractivă, nu știu să... Du-te întâi și întâi. Da? În trecutul tău, pentru că aici iartă și învață, era să zic în spaniolă, iartă și învață. Ce ți-au arătat fostele tale relații despre tine, despre modul în care tu ești într-o relație, despre modul în care intri într-o relație, despre modul în care se desfășoară tu, da? Tu, cum te desfășori sau cum te-ai desfășurat în relațiile pe care le-ai avut, în relațiile serioase, da? Du-te în acel trecut și pune pe hârtie absolut tot ce ți aduce aminte că făceai tu și imaginea sau comportamentul celuilalt. Pentru că degeaba stai cu frică, degeaba stai în acele rezistențe, nu mai îmi trebuie în vecii vecilor, că am fost dezamăgită și așa mai departe și stau aici și mă tăvălesc pe interior pentru că am foarte multe lupte interioare, da? Și foarte multe contradicții și foarte multă instabilitate din punct de vedere al iubirii, încât nu am tupeu să mă mai pun pe piață, pentru că eu nu mă mai simt și nu mă mai văd
valoros. Rezolvă-ți aceste probleme cu autostima, văd foarte mult dezechilibru din punct de vedere al autostimei și al atracției. Nu mă mai simt atractivă, nu mă mai simt cuceribilă, mi-am mai inventat un cuvânt, nu mă mai simt, da, ca aș fi, că ar fi potrivit să mai ies pe piață. Aici, ce să zic, ține doar de noi să ne schimbăm, să ne trezim și să facem schimbări. Ce credeți că a încercat Uranus să facă cu voi? Să vă schimbe multe lucruri în interiorul vostru. Și viziunea, și modul în care vă valorați, și modul în care valorați în exterior. Tot ceea ce înseamnă taurul, da? Tot ceea ce înseamnă acumulare, tot ceea ce înseamnă nu vreau să pierd. Uranus a încercat 7 ani să vă dea peste cap și mai stă câteva luni la voi. De ce să nu vă deschideți către acea schimbare? Schimbați modul în care rezistați în continuare acelei schimbări, îmi vine să zic. Da, a sunat ciudat. Schimbați modul în care rezistați acelei schimbări. Foarte inteligent. Inteligentă frază. Da. Cine are urechi să audă, va auzi. A sărit o carte, am dat-o deoparte. Știți că eu, dacă sare și se întoarce, trebuie să vedem ce vrea să ne zică. Acceptare și excentricitate. Ia uite ce interesant mesajul, nu-i așa? Ce păsărici ai, dragă Taur, că și tu ai și eu am și toată lumea are? Care sunt păsăricile excentrice din tine? Care sunt acele lupte interioare cărora încerci să le faci față și nu reușești? Accepte-le și atât. Nu ai de ce să lupți cu ele sau împotriva lor. Pur și simplu dă-le voie să existe, dar modifică, fă schimbări aici. Acceptă ce s-a întâmplat în viața ta, iartă și învață odată lecția și pune-te să vezi într-adevăr, să-ți cunoști într-adevăr sau adevărata valoare, să-ți o cunoști. Avem lupul. Lupul este animalul cel mai silențios dintre toate animalele. Avem inteligență. Lupul nu este viclean cum e vulpea, este extrem de inteligent și el știe să, hai să-l numim așa, cunoaște strategia, cum să poată să cum se zice, să vâneze, că până la urmă ăsta e rolul lui, da? Cavalerul de bute e un vânător, e un cuceritor, după cum am zis. Dacă vorbim despre iubire, acceptă-ți excentricitățile, ce-ți place, pentru că, atenție, imaginea e foarte interesantă, dacă ți-ți plac persoanele astea care îți dă, aici se zice, te dă în cania, da? Nu care te bat, Doamne ferește. Astea care au așa, în care sunt trăite, trecute prin viață, îți plac persoanele nu violente, dar tari în gură, îți plac, soțul meu este unul dintre bărbații tauri care, da, băi, nu-mi plac femeile liniștite, îmi plac astea duse de acasă, cum sunt eu. Da? Deci, e o excentricitate? Nu, ok, eu mă cunosc, știu cine sunt și zic, bă, aia îmi place la o femeie, aia îmi place la un bărbat, eu nu am cum să rezist împotriva acestor nevoi sau căutări ale mele, da? Trebuie să mă accept odată pentru totdeauna că, băi, îmi place genul ăsta de persoană, da? Așa că descoperă, dacă încă nu știi cu adevărat sau nu ai vrut să vezi cu adevărat care sunt și
Gura mică, adică liniște, fă în liniște, acțiunile să fie inteligente și în liniște. Ca să poți să zici că ești să ieși pe piață, îmi vine să spun, într-un mod inteligent, cunoscându-ți aceste excentricități. Dar să ieși relaxat pe piață, adică nu mai ieși și așa cu fricile alea și vezi, Doamne, nu mai e de mine acum, nu știu. Da, nu știu, e un exemplu care îmi vine să-l zic și atât. Avem iepurașul, nabelea, uite fricile, vezi că apar fricile. Deci aici e vorba despre frică și avem frică și avem sarcină în această carte. Da, nu știu ce să zic, sarcina nu știu dacă are legătură, iepurașul este cel care se înmulțește foarte mult. Ori ți-e frică să nu cumva să dai peste cineva care are copii, ori ți-e frică să nu rămână gravidă vreo femeie cu tine, ori ți-e frică de copii. Habar n-am. Acum, ce să zic? Dacă există acele excentricități, voi știți. Sau, dacă există frici foarte mari, trebuie să învățați, dragii mei, ceva din această viață, îmi vine să zic. Folosește-ți liniștea și inteligența ca să poți să scapi de acele frici și să-ți accepti excentricitățile, îmi vine să spun. Avem casa la capătul cărților, mutare în altă casă. Poate pentru unii dintre voi, dacă aici vorbim despre un soi de detașare, fie că vorbim despre faptul că aici nu știu ce dezechilibre din cauza altor persoane se întâmplă în viața voastră, nu neapărat m-aș duce în această extremă în care să zicem mută-te din locul în care stai pentru că e absurd, însă aici este vorba despre care sunt fricile voastre, ca să nu ne mai referim doar la iubire, care sunt fricile voastre în legătură cu această rezistență în care tu, ca și cum, reziști în continuare să stai în situații tensionate alături de persoane violente sau nu știu, care te dă peste cap. Care sunt motivele pentru care faci lucrul ăsta? Care sunt fricile tale în legătură cu asta? E faptul că nu te vei mai simți acceptat sau nu vei reuși să mai găsești un alt grup de persoane în care să te accepte cu păsăricile tale? De ce nu-ți folosești cumva, hai să spunem așa, inteligența ca să vezi că nu trebuie să depinzi între ghilimele de rigoare, nu trebuie să depinzi de o radicalitate de genul plec, mă mut din țară, nu știu, da? Ca și cum mi se pune pata și să nu-i mai văd pe ăștia scandalagii, îmi iau bagajele și am plecat, mă duc înapoi în România sau fac ceva extrem, da? Pentru că aici am o schimbare de casă. De ce să nu învăț să mă detașez încet de ei și de energia lor? Pentru că aici vorbim de inteligență. Și să cred că dacă eu ajung să mă valorez cu adevărat, cu siguranță voi găsi alte persoane cu care să am relații echilibrate, nu de astea care să-mi dea viața peste cap, da? Da. Ok. Întotdeauna este posibil să rescriem povestea, istoria. Doar în mâinile noastre stă, dragii mei, să schimbăm ceva în viața noastră. Noi putem să o ținem pe noastră și să zicem mai rezist un pic situației agitate. Putem să zicem îi accept pe ăștia chiar dacă sunt violenți sau ce știu eu, mă dă peste cap, mă dezechilibrează, îi accept că nu știu ce, că nu știu, puncte. Fiecare avem scuze, că sunt scuze.
Faptul că am și eu păsăricile mele și sunt excentrică și așa mai departe, care este marea problemă de nu accept, domne, la mine, că poate este o mare valoare această excentricitate pe care o am, dar eu nu o consider o valoare. De ce? Schimbă povestea, schimbă modul în care spui lucruri despre tine, despre ceilalți, despre de ce reziști și așa mai departe. Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Asta e și la berbec. Nu știu dacă aveți planete și în berbec sau dacă aveți legătură cu un berbec aici. Autovalorarea și iubirea de sine e același lucru, să zicem, într-un fel sau altul, pentru mine cel puțin. Atâta timp cât nu suntem bine cu noi înșine, da? Pe interior și avem lupte interioare și stăm și ne spunem lucruri urâte despre noi, nu ne ajută cu nimic. Ce-ar fi să fim un pic inteligenți, pentru că despre asta se vorbește în etalarea asta, să fiu un pic cu 5 minute mai inteligentă, să schimb modul în care îmi vorbesc pe mie și să încep să practic și eu această iubire de sine prin ceea ce ne spune aici din punct de vedere amoros, să încep să pun și eu puțină sare pe mine, puțin piper, puțin flirt, să învăț să flirtez, să mă fac atractivă în ochii celuilalt sau a celorlalți, sau să nu mă fac atractivă doar ca să cuceresc, insist, mă fac atractivă ca eu să mă simt bine cu mine și nu mă duc cu un motiv neapărat să ies pe piață, să caut pe cineva, pur și simplu pentru propria mea iubire de sine, să mă uit la mine și să mă simt mai bine cu mine, da? Nu știu ce să zic. Ai toate răspunsurile. Na. Deci, tu știi foarte bine ce ai de făcut, tu știi foarte bine pe unde trebuie să o iei, tu știi foarte bine la ce trebuie să renunți, tu știi foarte bine care sunt păsăricile tale, tu știi foarte bine ce trebuie să ierți sau să înveți din ceea ce ai trăit în această viață, tu știi foarte bine care sunt fricile tale, doar tu știi foarte bine ce ai de făcut. La capătul cărților avem fi prioritate în viața ta. Uite, vezi cum se leagă totul. 4 de monede, 10, dă-ți din când în când, răsfață-te din când în când cu ceva strălucitor, cu ceva pentru inima ta. Când ai fost tu cel care ai fost cu adevărat prioritate în viața ta? Nu știu, întreabă-te sau mă rog, răspundeți. Nu mai am altceva, foarte tare. Atenție, eu aici nu văd ego, nu văd alte lucruri care poate să-mi arate faptul că aici vorbim despre anumiți tauri care sunt căpoși sau, nu știu, așa tari în gură pentru că sunt egoici. Poate fi. Eu nu am nicio imagine a acestui gen de taur aici, însă, na, având imaginea dezastrului, faptul că dezechilibrăm, poate să fie vorba despre un cert ego pentru unii dintre voi. Când vorbim despre fi prioritate sau, da, tu în viața ta, nu vorbim de a-ți ați umfla ego-ul mai tare ca să ne înțelegem, pentru că în momentul în care eu mă valorez și știu cine sunt și sunt așa, sunt eu, domnule, și sunt o oală sub presiune și fac un dezastru în viața mea, acolo e clar că eu sunt prioritate în viața mea. E clar că acolo este ego-ul care mă manipulează, nici de cum nu sunt eu. Deci, insist, nu cred că vorbim despre acest gen de tauri, ci vorbim despre cei care, într-adevăr, aici au multe lupte interioare. Da, nu mai am altceva. Pupăcesc și ne vedem data viitoare. Ciao!